Momentul plecării este chiar 12:30. Suntem într-o stare conflictuală scăzută. Nu ne-am certat deloc. Vasi a avut o cădere nervoasă la un moment dat, dar promite să nu și-o menține pe parcursul deplasării, da? Chiar acum, ia uitați, plecăm la Vasi. Mai avea Răzvan. Eu trimit un comando, că mi-ești dragă rău. Ce ori îmi dai numărul tău în telefonul meu, pardon. Daily vlog, oameni buni. Fii trecu cu un brigul mână acolo. What the hell is he doing? What's he doing? De ce comentezi? Fratele meu. Ce comentai? Ești un bulangiu. Eu? Tu ești bulangiu. Păi de ce? Mai am un soi de desfăcut? Da. Nu știu, de când ai pus pe atracția asta de a umbla la fundureț. Păi al tău era, Denis. Păi nu știu, aș Eu ceva așa. Ce să zic? Nu, sosul cum îl comandai. e bine, comanda sosul, dar uite mâncarea. Du-mi coace, frate. A fost un good soup? Ce? A fost un good soup? Ceva super. Ceva booster. Zici tu ceva, Emilia. Bage la ochi. Nu ce nimeni nimic. O să mănânci niște aici acest crispy No. burger. Ia fratele meu. Reclamă, să facem reclamă. La KFC poate primim o sponsorizare. La ce fericit a fost doamna când plecarea, nu credem sponsorii. Poate primim și noi o sponsorizare. Un cod de reducere. Hai cu camera. Aici ne-a stat ca să ne liberăm de la tine. Hai să băgăm cutia. Cutia, crezi că are loc acolo? Cutia de microfon? Cutia misterelor. Asta frate de la Oh, ghicește! Cum să nu pui? Are loc și aici. Oh, mai bine acolo. Așa, frate. Ia că n-are loc cu ea, mâncava. Dar lăsați-o cu aia aici. Eu sunt curios dacă sunt Adidas sau e altceva. Sunt droguri. Ia fă-i un control, că le iei mașina, trebuie să știi ce ai. Bă, după aia îmi zic ăștia că... Hai mă, că place. Hai mă să bag. Hai să încerc să bag rolul ăsta acolo. Ia-l de cu Denis. Unde mă? Păi îl bagi aici? O merge? Nu intră mă cu aici. Ia bagă-l mă. Ce spui? Să filmezi de acolo, nu pe mine. Eu asta zic, dacă îl băgați peste aici, sunteți tari. Nu, altceva facem, am o idee genială. Ia Răzvan, ia nu că l-are pe Îl punem mamă, pe suntem ăsta imortalizați așa din mai și multe pe ăsta peste. Că nu. Intră sigur așa. Ba da. Ce să faci, mă? La o Nu știu parte. dacă merge la... Hai să încercăm, dar nu Dar știu noi dacă merge suntem la... doi și ne primim cu Ce? Nu știu dacă merge la Și îndungă. mai am în spatele ăsta te rog. Ia cutia ca să nu zgâriem cutia. Aoleu, cutia. Că nu mai a pus aici geantă și ăsta. Asta este genul cutie de păstare din dormitor și puteai ia. Vero, ia vino. Vero, aici este ceva ce se strocoșește pe aici? Pasă de dinți, creme, magiun. Bă, ia un Denis, eu te chilii, bă. Să nu Bă, nebunule, ocupat, n-are loc, hai să nu zic că să nu vin cu Băi, asta. e bine așa. Bă, ai nebun omul cu aia nu înțelege. Cu aia nu intră. Uite, vezi, n-are. Dar de ce nu puneți pe bancheta din spate? Cu aia... Pune-l pe ăsta mic pe al nostru pe banchetă sau pe al lor. Haideți băieți, veniți. Numai că îmi veni o idee. Da. Hai mă. Haideți cu ăla, mă. Aici nu intră, mă, așa. Bă, Pula, nu intră. Bă, Cine dracu veni, mă, cu ăsta mare bă, nu, așa? fii atent. Băga-ne în pula, că și... Ia cum îl pusești, închidem probabil și prindem niște chingi. Și da cu altă, vă rog, nu vă mai chinuiți. Haideți. Încercare nu-ți face ceva. Dai pe partea aia, nu? Păi nu, mă, că punem cutia după peste. Ce e problema? De pula mea! Perfect, gata, perfect. Dar de ce nu lași așa? Bă, hai să mai băgăm ceva acolo. El nu e al meu. Mamă, dar ce băgăm? Să nu-mi uitați ăștia aici, că v-am spart. E jumătate al meu.
Bagă-mă și... Hai mă, vrem să merg. Let's go! Momentul ăla. E momentul ăla. Hai și apa acum. Ce faci eu? Mergem. Băi, eu parcă n-aș Ce mai faci, mă bă? trage plaful, înapoi. Se puse să doarmă și E fix momentul ăla! E fix momentul ăla care așteptam eu. Mamă! E fix momentul ăla. Hai să mergem. Hai! Let's go! Okay, let's go. în primul How? merg o să mă piși. Ora în Bulgaria ne ducem. Așa e să Vasilian. În Dunăre. Sora mea vrea o cotieră. Până în Bulgaria. Ia vezi. Și că să dea trollerul jos. Ce mă, nu-ți mai trage mașina cu trollerul? Să-l împingem? Ce-o cu? Ce-o cu? Oh. Stai să vină și ei. Oh. Opa. Bă, cred că mai bine vă dați voi jos din mașină, Ken. Bă, nu. Stai așa un pic. Dați-vă voi jos din mașină. Da, pleacă pe acolo. Pleacă un pic. De-aia, să se dea... Să-mi bag pula dacă vă zic mâncați așa. Cu spatele, De- eu zic și să-l împingem noi din față. Nu. Nu mai da, Nu mai da în față, nu mai da în față. Nu se înalță acum. Mai ceva să pun. Gata, bă, gata. Păi da, Oh, ușor. Gata, dă în spate, ia stânga. Oh, așa, oh. Gata, nu mai că mai ating. Și dă-i acum. Vezi că mai e un pic. Nu mai. Hai că nu e. Mă, oh. Nu, că acolo a dat un corect. Ia vezi, altă. Nu pare. Îi rost să scut în jos. Nu, ăla așa e. Așa stătea? Da, așa e. Pornește un pic în față. E ok. Dacă vedem ăștia atunci ceva și mai gravat nu pot. Am dat în Eu distrug, da. E face facem fel și mamă, să le par ceva din prima, așa. Să fie. Și mă știu, prostule. Știu. 2,000 years later. Bă, băie. Cine Piși pe tine? Cine ești? Piște Vreau pe să mă tine. pace de vios. Piște-te pe tine. Piște-te pe tine. Da, uite acum. Top micul dejun al campionilor. Asta aici. Facem aici o promovare corectă. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would know. OMV, sponsor me. OMV nu lăsa să intră în baie. Uite aici. BMW. Dacă stai să fai așa. Totuși vă sus și ușile se deschid așa. Da, adică e ca la palat. Plătești experiența, nu plătești altceva. Ia zi, Sile. Eu zic bine, dumneavoastră, ia spuneți. Cum a fost drumul? Țiplă, n-am simțit cât era să murim. E bine. Țiplă. Aia e ăla cel mai important lucru. Veniți? Asta e cult? Asta cred că e... Sunt de aia de vin la pușcărie cu cult. Ce aveți-o că nu e așa cald? Băi, nu ne face fața ce cu ei. Nu cred. Bă, ești nebun? Bă, și tu nu știai, mă, de... Nu știai să bagi tu un pic? Ce să bă? Să bage freon?
dacă ăsta n-a avut treabă, n-a avut nevoie, pula mea, că ăsta se Adică duce. bagă, dar nu bagă atât de rău. Ăsta, Păi și nici cu el în blană? ăsta în pula mea se duce de la pecul ăla până la casa aia la muncă în pula mea și trece cu mașina gen, știi? Și mai vine la Creva o dată pe lună, îți dai seama că n-are nevoie de așa. Ba, de pula mea. De ce mă privești așa? De ce mă privești și taci? De ce mă privești și taci? Calimera, calispera. E bine rău, vrei să te mint? Tu și cum intră acum așa în apă, bai, mă. O bere rece. Un vin. Da,